într-o vreme în care oamenii se închinau la zeci de zei, zei ai lunii, soarelui, stelelor și pământului, un singur om a ales un alt drum. Numele lui era Avram și vocea pe care a auzit-o a schimbat istoria. Orașul Ur, în Mesopotamia, era un centru bogat, devotat zeului lunii. În templele înalte, preoții aduceau jertfe, iar oamenii își puneau speranțele în zei care controlau natura și destinul. Dar Avram a simțit altceva. A auzit o chemare. Ieși din țara ta, dintre neamul tău, și mergi în țara pe care ți-o voi arăta. A fost vocea unui singur Dumnezeu, nu un idol, nu o stea, ci o prezență nevăzută. Avram a ascultat și a plecat, din Ur spre necunoscut, cu soția lui, Sarai, și cu o promisiune în inimă. A călătorit sute de kilometri. A ajuns în Canaan, un ținut străin plin de canaaniți. Nu era încă o țară, ci un vis, dar Dumnezeu i-a spus: aceasta este țara ta. Și i-a promis: din tine va ieși un neam mare, voi fi Dumnezeul tău și al copiilor tăi. Dar viața nu era ușoară. A venit foametea. Avram a coborât în Egipt, a mințit că Sarai este sora lui, iar ea a fost luată de faraon. Dumnezeu a intervenit, l-a salvat, dar Avram a înțeles că promisiunea cerea credință absolută. Sarai era stearpă, așa că Avram a luat-o pe Hagar, servitoarea egipteană, ca soție secundară. Așa s-a născut Ismael. Dar Dumnezeu a zis: nu acesta este fiul promisiunii. Și într-un miracol, la bătrânețe, Sarai a născut un fiu, Isaac. Așa s-a născut o nouă națiune, un nou drum, încredințat unui singur Dumnezeu. Pentru ca legământul să nu fie uitat, Dumnezeu i-a dat un semn fizic, circumcizia, un semn de apartenență, de separare față de ceilalți. Când Isaac a crescut, Avram nu a permis să ia soție dintre canaaniți. A trimis slujitorul să aducă o rudă din neamul său, pentru că din acea linie trebuia să se nască un popor sfânt. Avram nu a fost doar tatăl lui Isaac, a fost tatăl credinței, primul om care a crezut că nu trebuie mulți zei, ci unul singur, nevăzut, atotputernic, prezent oriunde. Dacă ți-a plăcut povestea lui Avram, abonează-te pentru mai multe lecții captivante din istorie și spiritualitate. Lasă-ne un comentariu. Care parte din viața lui Avram te-a impresionat cel mai mult?